Svetlana, alo. Bună dimineața! Bună ziua! Bună ziua! Rodica Carauș, vă deranjează? Da, v-am cunoscut. Svetlana, bună ziua și la mulți ani, draga mea! Mulțumesc! Eu știu că astăzi este ziua ta. Da, mersi mult! Și sărbătorești 40 de ani frumoși adunați la buchetul vieții, da? Dragă Svetlana, eu întorc telefonul într-așa fel și am un mesaj pentru tine. Mulți ani trăiască la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască la mulți ani? Svetlana să trăiască, mulți ani să ne trăiască, la mulți ani. Dragă Svetlana, nu știu dacă îți imaginezi cam cine acolo a putut să mă contacteze și să mă roage să vin astăzi cu un mesaj deosebit de felicitare pentru tine. Cam îți imaginezi? Prietena mea, Vica? Nu știu. O să descoperim. No. O să descoperim împreună, ok? Ok. Azi soarele a răsărit și strălucește pentru tine. Frunzele îți șoptesc în cor la mulți ani de ziua ta. 40 de trandafiri și multe urări de bine. Cu atâtea emoții mari ce nici când nu vei uita. Pentru mine această zi e cu roșu în calendar. Este ziua importantă când pe lume te-ai născut. Noi ne cunoaștem de o viață, respectul fără de hotar. Am copilărit odată, într-o mahală am crescut. Ne jucam desculți pe drum, ne spuneam secretele. Uneori ne înghimpam, între timp însă creșteam. Împreună mai cu sens treceau parcă zilele. Cu tine am râs, cu tine am plâns și în toate noi ne susțineam. Mă bucur că azi peste ani, chiar de viața ne-a despărțit, prietenia noastră pură mai puternică a devenit. Aștept cu mare nerăbdare să vii când poți aici la mine. Așa precum aștepți și tu să zbor și eu când pot la tine. Să ai parte de sănătate, bunăstare, spor în toate, primăveri nenumărate și zilele colorate. De ziua ta îți doresc iubire, să simți că viața o trăiești. De ziua ta îți doresc răbdare, de viață să nu obosești. De ziua ta îți doresc succes, în tot ce faci să reușești. De ziua ta îți doresc curaj, din drum nici când să te oprești. Îți mulțumesc din suflet mult pentru al tău sfat prietenesc, pentru faptul că existi. Să nu uiți că te iubesc. La mulți ani, Svetlana! Mulțumesc mult! Să fii sănătoasă! Mulțumesc. Să fii sănătoasă. Mulțumesc. Ești emoționată, dar îți ofer cuvântul dacă vrei să transmiți ceva prietenei tale care te poartă în suflet și nu mi-a dat multe detalii, mi-a spus doar atât. Spune că îi mulțumesc că există în viața mea. Eu tot o iubesc tare mult. Mulțumesc. Să fii sănătoasă. Svetlana, ei, dar tu acolo te-ai emoționat așa de tare că... Că nici cuvintele nu le găsești, așa? Am pentru tine o melodie frumoasă, dragă Svetlana, la mulți ani și văzând că astăzi începe a doua tinerețe pentru tine, îți dedic această melodie frumoasă, prețuiește orice clipă, mai mult ca înainte, savurează tot ce viața îți oferă în fiecare zi. A doua tinerețe a început, anii nici nu știu când au trecut.
Multe primăveri s-au dus, multe lacrimi bucurii s-au scurs, a doua tinerețe a început. 16 ieri eu le-am avut, am iubit ce mi-a fost drag în viață. Anii trec, cum treci un tren prin ceață. Am iubit ce mi-a fost drag în viață. Anii trec, cum treci un tren prin ceață. O înțelegere cu anii am să fac, am să-i trăiesc iubind cu mare drag. Dar cum se rog să-mi deie un răgaz, în sufletul meu tânăr am rămas. La mulți ani încă o dată și sper că o să amintești de această surpriză mult timp. Și mă bucur că am reușit să te surprind plăcut. A doua tinerețe a început, totul pare ca la început. Dar când mă strigă fiul meu cel drag, văd toamna ce-mi trece al meu prag. Am iubit ce mi-a fost drag în viață, anii trec cum trece un tren prin ceață. O înțelegere cu anii am să fac, am să-i trăiesc iubind cu mare drag. Dar cum să-i rog să-mi deie un răgaz, în sufletul meu tânăr am rămas. O înțelegere cu anii am să fac, am să-i trăiesc iubind cu mare drag. Dar cum să-i rog să-mi deie un răgaz, în sufletul meu tânăr am rămas. Roata vieții se învârtește, lume tu nu poți opri, tinerețea e o poveste, când încă mai poți iubi. Roata vieții fuge, nimeni nu stă în calea ei, lume, timpul curge, tânărăs în ochii tăi. Să fii tânără mereu, să-ți fie sufletul tânăr întotdeauna, dragă Svetlana. Și îți mai dedic o melodie frumoasă, o melodie veselă, să te lăs așa cu energie încărcată, să zbori toată ziua astăzi. Și vreau să te văd așa, că te văd doar pe o parte. Poți să întorci un pic telefon? Așa, bravo. Să ai parte de soare în fiecare zi, de dragoste din partea soțului și tot ceea ce îți dorești să realizezi, încet. Hai lasă-mi, nu mai contează vorbele acum. De ele nu-mi pasă-mi, că-s doar baloane de săpun. Degeaba vor alții să mă alunge de pe drumul meu, să-și vadă de viață așa precum îmi văd și eu. Acesta e destinul meu, merg înainte și la greu. Nu vreau cu nimeni să mă cer, decât să lupt mai bine eu. Și creadă unii tot ce vor, doar ei gândesc cu mintea lor. Iar dacă mă întreba ceva, trăiesc doar după bunul plac. Îmi place foarte mult piesa asta, Adriane, pentru că motivează. Și într-adevăr așa trebuie să fie. Trebuie să mergem înainte cu capul sus, indiferent orice greutate ne pune viața. La mulți ani! Hai lasă-mi tristețea de ea și umbrele să sperie, dar vezi-ți tinerețea ca roua trecătoare e.
Tu crede în tine, nu judeca pe alții, n-are rost. Gândește-te bine și fă ceva mai cu folos. Acesta e destinul meu. Merg înainte și la greu. Nu vreau cu nimeni să mă cer, decât să lupt mai bine eu. Și creadă unii tot ce vor, doar îi gândesc cu mintea lor. Iar dacă mă-ntreabă ceva, trăiesc doar după bunul plac. Sper că ți-am creat dispoziția necesară ca tu să fii astăzi așa pe o notă pozitivă până la sfârșitul zilei. Și nu numai astăzi. Da, dragă Svetlana? Da, mulțumesc. Să fii sănătoasă. Mulțumesc mult. Îți mulțumesc că mi-ai răspuns. Și când dorești să surprinzi și tu pe cineva drag în așa fel, eu sunt aici. Ok? Ok. Okay, o zi frumoasă, la mulți ani în continuare. Ok? Bine. Ok. Te îmbrățișez. La revedere. Mulțumesc.